Oameni buni, astăzi o să vă prezint acest robot uriaș. Este robotul lui Zein. Hai mai întâi să începem cu acest robot. Ia uite, deci prima parte din robot o să începem cu această frumoasă mână. Uite, are o chestie aici, dacă vă uitați, aici poate avea ceva, nu știu, e ceva, un tun, ceva. Și-a zburat. Ups, stai. A zburat și acum s-o pune. Ce e aia? E un fel de tun, un fel de tun cu gheață, e din sezonul 5 acest robot. Dar stai să pun. Uite, și la cealaltă mână are la fel, dar doar că are o sabie. Dar ce robot e ăsta? Cum îl cheamă? Asta este robotul lui Zein. Păi, roboții de obicei nu prea au nume. Sau poate avea un nume, nu mai țin minte. Dar încă am uitat, nu m-am uitat la Ninjago de mult. Dar m-am gândit să mai fac filmulețe, că verii mei au vrut să-mi mi-au spus că Edi, de ce nu mai faci tu filmulețe, să mai faci? Și m-am gândit să fac acest video cu acest super robot. Întoarce-te cu fața spre mine. Așa. Ia uitați, hai să începem și cu picioarele, că mâinile vi le-am prezentat. Picioarele, pe aici poți să bagi o figurină, ceva, și să poți să o închizi în picioare, așa, să stea, cineva m-a închis, după aia să desfacem, dar stai, să nu doborâm, să mai bine îl punem așa, să nu doborâm construcția, că că este foarte scumpă și tatăl meu mi-a spus că nu mi-o mai face încă o dată, că s-a mai stricat de câteva ori și mi-a spus că nu mi-l mai face încă o dată, deci să avem mare grijă. Haideți să trecem la figurine! Le-am cam improvizat eu, fiindcă am cam uitat de figurine, am cam uitat ce figurine aveam și n-am avut suficient timp să caut chiar piesele originale, deci să începem cu o fantomă. Buu! Ia să vedem și noi. Ia uitați, fantoma. E rea această fantomă. Dacă v-ați uitat la episoade și la sezon, trebuia să știți, dacă nu v-ați uitat, trebuie să vă uitați acum și să vedeți ce figurine erau acolo. Așa, să trecem la următorul. Altă fantomă. Și asta e tot improvizată. Fantoma asta e la fel ca cealaltă, deci n-am pe să vă spun. Jay de aur este figurina cea mai frumoasă din set. Asta nu e improvizată cu nimic. Am cam bronțăit eu capul așa și de asta e așa. Ia uitați, să vă arăt, seamănă cu cea din Prime Empire, din Imperiul Primar. Să trecem la următoarea fantomă. Asta e cea originală, fantoma din setul original. Ei erau 3, dar asta e cea originală. Și ultima minifigurină și am terminat. Zeinul ăsta, care nu-i deloc, dar deloc original cu celălalt, n-are nimica. Și capul, uite să vă arăt, aici avea un semn, ceva, o lună, ceva la capul robotului. Scuze că am trecut așa foarte direct, dar am motivele mele. Aici are în spate niște manetuțe, iar încă am uitat ce să vă mai, nu prea mai am ce să vă mai spun. Pa!